dragi telespectatori, astăzi la Studio Politic nu o să facem politică, sau în fine, o să începem să nu facem politică, pentru că astăzi am ca invitat un om pe care eu îl respect foarte mult, cunoscându-l de câțiva ani de zile, pe domnul, nu vreau să-i spun inginer, că nu vreau, cu toate că este inginer economist, domnul Valer Bindea, cu activitate politică administrativă în județ de ani de zile, astăzi ușor retras din politica națională și cea județeană. Bine ați venit în emisiune, domnule Bindea. Bine, m-am găsit. Mulțumim că ați avut bunăvoința să participați la această emisiune. Suntem în Vinerea Mare și pentru că știu că vă plac lucrurile frumoase despre cultură, despre politică, why not? Stați bine la capitolul istorie, am fost cu dumneavoastră nenumărate întâlniri, cafele și așa mai departe. Ce face astăzi Valer Bindea? Mai nou. Ca pensionar, fac ce vreau, când vreau. Este corect. Așa. Dar dacă stai să analizezi ce ești și unde ești și vezi ce ai făcut în ultima vreme în raport cu perioada când erai altfel, adică activ, da, vezi că nu e mare deosebire. Nu este mare. Un om nu poate să rămână, dacă este pensionat, doar că să stea sau doar să se plimbe. Sunt mulți oameni care fac treaba asta. Sunt mulți, dar sunt și foarte mulți care activ fac ceva. Nu trebuie să faci ceva într-un sistem organizat, da, neapărat. Da, da. Îți organizezi tu activități plăzat, care ți se potrivesc, care te încântă, care te atrag. Și sunt multe lucruri care pot să le fac. Cu ce vă ocupați astăzi? Eu știu mai așa, dar pentru cei care vă cunosc. Mai... Conduceți o companie? Da, am o firmă. Lucrez cu alte firme pe fonduri europene, în sensul că nu eu scriu proiectele, dar... Colegii de brează? Colegii cu care lucrez, cu firmele cu care lucrez, eu fac și o selecție a clienților, le povestesc despre ce e vorba, intervin în anumite etape. În afară de asta, reprezint o platformă care are credite de carbon din piața voluntară, că am avut și eu câteva și am vrut să mi le vând și am văzut că nu le vinde nimeni. Și am mers în țara respectivă și am discutat cu oamenii de acolo să le vândă, mi-au propus să le vând eu și acum am găsit un partener cu care să facem vânzări de credite de carbon. Ce sunt astea? Credite de carbon sunt, un credit de carbon este o tonă de bioxid de carbon care se elimină în atmosferă și prin investiții în domenii care protejează mediul, cum ar fi energie din resurse alternative, cum ar fi colectarea, selectarea deșeurilor, că știți cum e cu asta, și valorificarea, da, cum ar fi plantarea unor terenuri care se degradează și care ar aduce oxigen mai mult. Apoi măsuri de a economisi ceea ce ai, adică să nu faci exces de consum de energie, de consum de alimente, de consum de orice resursă, să consumi mai decât e nevoie, nu mai mult, să înveți oamenii să gândească în sensul protejării naturii și a pământului, că vreau să spun, și a vieții, da? Aici încă n-am avut activități concrete, dar am găsit firme, de exemplu, am găsit o firmă care acționează pe teritoriul Ungariei și Austriei și care vinde gaz în Danemarca. Și clientul din Danemarca i-a spus să-ți iau gazul, chiar dacă e război și prețurile așa, dar îmi faci un calcul prin care calculez amprenta de carbon pentru gazul acesta și vii și îmi demonstrez că ai luat legătura cu unii care se ocupă de treaba asta și au neutralizat această amprentă, adică și primesc gazul verde, cum ar veni. Gazul verde. Da. Deși gazul este produs fosil, sigur, și alea care sunt fosile nu pot fi... Da. Exact. Și în plus am fost tot din aceste... Din vorbă în vorbă am ajuns la un investitor din România care am observat că are niște brevete de valorificare a deșeurilor, a tuturor tipurilor de deșeuri, de la masă verde
de la biomasă, să zicem așa, de la deșeuri de lemn, de la deșeuri de mase plastice, de la deșeuri de cauciucuri, de la deșeuri menajere, toate le transformă în gaz, energie sau energie electrică sau energie termică. Și se întâmplă în România. Se întâmplă în România, da. Și are, a fost și a avut întâlniri internaționale unde a fost răsplătit cu diverse diplome în Anglia, în America și în alte zone. A fost omul anului prin Anglia, nu știu în care an. Am fost o singură vizită, i-am văzut și mi-am dat seama de ce potențial are România. Sudist? Ca e sudist. Sudist. E sudist, lângă București. Lângă București. Lângă București, da. Deci cam astea ar fi preocupările mele. În plus, citesc multă istorie. Că sunt pasionat de istorie. Toată viața, însă, mai mult, când am descoperit istoria spectaculoasă pe care poporul nostru are și pe care nu știu. Poporul român, nu mă refer doar la poporul care trăiește în România, și nici la diaspora care a plecat din România de cultură. Tot aia, da, zicem așa. Mă refer la poporul român care s-a dezvoltat într-un areal foarte mare, care cuprinde toată lumea. Nu toată lumea. Nu chiar toată lumea. Cuprinde teritoriul României, a Republicii Moldova, o parte importantă din teritoriul Ucrainei, adică până la Nipru și până la Donetsk, cum ar veni, înrăsărit, iar în vest, cu Transcarpatia, mergând prin nordul Bucovinei și în parte de sud a Republicii Moldova și de nord a Republicii Moldova, acest teritoriu cuprinde și sudul Poloniei, nord-estul Cehiei, estul Slovaciei, toată Ungaria, o parte din nordul Austriei, tot Balcanul, absolut toate statele care au făcut parte din Iugoslavia, plus Albania, plus o parte importantă din Grecia, Grecia de nord, Tesalia, Epir, Macedonia, Trachia, toate zonele astea. Da? Astea asta este vechea noastră, vechea diaspora a românilor, o parte din vestul Anatoliei, cum ar veni. Acolo au fost provincii romane, în Turcia vorbesc, Frigia, Panfilia, Cilia, Cilicia. Eu am fost anul trecut în concediu la Side, în Turcia, care face parte din Panfilia. Și acolo, pe un șandier arheologic, am văzut o tăbliță pe care scria Strabon a spus că în secolul al V-lea, înainte de Hristos, a zis Strabon, popoarele barbare s-au întors la limba lor și scrie pe bilet, pe tăbliță. Care vor fi acele limbi barbare? Și scrie mai jos, probabil, limba luviană. Scrie pe tăbliță. În traducere? În traducere am și plecat de la muzeu, să stăm de vorbă cu muzeograful, să explic eu care e acel popor. Da. Dar acolo era doar un paznic, da, și un muzeu foarte interesant. Și acolo, în zonă, că Sid este un oraș cu istorie foarte veche și interesantă, are și condiții foarte bune de concediu, da, plajă, cu tot ce trebuie. Am stat prețuri bune și așa mai departe și m-am întors în țară. N-am găsit, că vreau să-i spun următorul lucru cetățeanul ăla care a scris pe tăbliță. Iată o mașină și trage o fugă până în Troia. Troia este în zona Dardanelelor. Dardanelele, tot în Turcia, da, este. A fost descoperită de Schliemann în secolul al XIX, pe la 1800 și vreo 70, ceva de genul ăsta. Și Schliemann avea întâlniri periodice în Germania, de exemplu, una din 1881, a fost când s-a întâlnit cu o doamnă care s-a născut în județul Bistrița, în Sărut, în localitatea Ciceu Cristești, și care se cheamă Sofia Torma. Sofia Torma s-a născut în septembrie 1832 și a murit în noiembrie 1898 la Orăștie și a fost arheolog dintr-o familie de oameni culți care a descoperit cultura Turdaș, dacă ți-au zis, cultura Turdaș, Vința Turdaș. Este o zonă de cultură foarte mare din sudul și nordul Dunării. Ea a descoperit cultura Turdaș în zona Orăștie, Alba Iulia, iar în urma ei a venit Vesa, care în 1968
a descoperit tăbițele de la Tărtăria. Poate de asta s-a auzit, da? Tăbițele de la Tărtăria. Da. E o scriere, unii spun că este scriere, alții că ar fi gravate niște semne, dar în artefactele găsite de doamna Sofia Torma, comparate cu cele pe care le avea Schliemann din Troia, cultura Ilion, pentru că Troia vine de la... noi spunem Troia, tracii spuneau Troia, iar grecii spuneau Ilion. De acolo și Iliada și Odiseea. Da. Știți, apropo, știți cu cine s-a văzut, între cine a fost războiul dintre Troia și războiul troian? Nu. S-a văzut cu grecii. Cu grecii. Grecii, da. Și troienii ce erau? Mă tem că tot grecii. Ei, toată lumea crede că această epopeie da. Este una a unui război fratricid între greci fratricid și greci. Da? Da. Este fals. Pentru că inclusiv autorul spune că în tabăra lui Priam, regele Troiei, da. Erau toate triburile trace, de la răsărit și de la vest de Troia. Bine. Că ei erau în centrul tracilor. Da. Era o cetate tracică. Da. Iar Schliemann a comparat artefactele tracice din Troia cu cele din cultura Tudor și a doamnei din Bistrița Năsăud și a văzut că sunt la fel. Și atunci eu, când am auzit la televizor chestia asta, am fugit repede și am luat cartea lui Publius Maro Virgilius, Vergilius, se scrie acolo, Eneida. Pentru că Eneas era ginerea lui Priam și el a scăpat din Troia și a fugit cu armata lui și a ajuns în nordul Africii, a stat vreo 6 ani și pe urmă a ajuns în Latium. Și în Latium a avut lupte cu Latinus, l-a înfrânt și urmașii lui Anchises, unul dintre feciorii lui, împreună cu soția lui de origine latină, el era de origine tracă, atenție, au format Alba Lunga, care pe urmă a devenit Roma. Iar în secolul I, în era noastră, împăratul Augustus, a comandat această carte Eneida lui Virgilius ca să demonstreze că familia imperială claudiană se trage din zei, adică din traci. Pentru că Eneas era de origine tracă și ei considerau traci de origine divină. Iar, de exemplu, Cezar, când a cerut câteva legiuni ca să aibă războaie cu cei din Franța de astăzi, cu galii, da? A fost întrebat în senat, dar cu ce garantezi tu că te întorci înapoi cu aceste armate și nu le pierzi sau nu faci prostii? Deci, eu garantez un singur lucru, eu sunt urmașul lui Eneas. Deci, neamul românesc a tracilor, a ilinilor, a geților, dacilor. Dacii este dat de numele de dat de romani, că până atunci erau geți considerați așa. A fost foarte apreciat de către istoricii, Domnul ministru, vă întreb un punct. Da, ziceți, da. Ca să vă spun ceva. Da, da. Să vorbiți mai încet, nu mai încet ca volum. Să nu vă audă politicienii, că imediat ce o să audă ce am auzit eu astăzi, da. O să înceapă și ei dezbateri pe tema, noi suntem urmașii romeni. Urmașii romeni. Deci te dai și niște famen. E rușine omenirii să vă zică vouă oameni. Da, noi. Ce, voi sunteți voi. Urmașii romeni. Așa era poezia. Dar pentru că am schimbat da, o schimbăm asta. Și nu cu răutate, ci eu aș asculta cu orejit, nu cu camera pe noi. Aș vrea să întreb dacă Valer Bindea astăzi mai face politică. Nu sunt implicat în actul politic. Adică nu sunteți comandă de... Nu. Eu sunt un simplu membru de partid, Partidul Național Liberal, în care m-am scris în 1990. Așa. Da, în aprilie. Da. În februarie, pardon. Da. Chiar la început. Da. Și am rămas în continuare membru de partid. Și plătesc cotizația anuală, atât. Atât? Atât. Nu participă la evenimente. Nu? Nu. Adică n-aveți dreptul să vă spuneți o părere sau... Am dreptul, dar... Nu, nu merg să mă... Cigănesc. Ofer mă și nici nu sunt căutat, știți. Nu? Păi nu, mai este o persoană care nu vine din PNR-ul vechi. Da. Ioan Oltean spunea același lucru, da. Astăzi și dumneavoastră, da. Tânăr pensionat, da. Că de când s-a trecut în rezervă, a fost primele, nu mai caută lume. E normal? Păi e normal. E normal, că fiecare generație are problemele ei și probabil că dacă eu m-aș întâlni cu
cei care acum sunt la conducerea partidului, cu mulți n-aș rezona. Poate n-aș rezona, da. Poate nu suntem compatibili, poate nu sunt compatibili eu cu ei, poate nu sunt ei cu mine compatibili. Și atunci, de ce să chinuim lumea când noi ne putem vedea de treabă fiecare liniștit? Da. Dar eu susțin în continuare că Partidul Național Liberal trebuie să-și revină din starea în care se află. Dar în ce stare e, iertați-mă? E într-o stare nu prea bună după acel maraton de anul trecut cu congresul acela, care a fost o prostie fundamentală, da? A făcut rău și România. Și România, sunt o parte a României. Iar unii dintre românii care au fost cu PNL-ul s-au stau așa ca ariciu, să vadă ce se întâmplă cu mai departe. Faptul că a fost schimbat de la echipa conducătoare președintele care a fost ales în condițiile în care a fost ales anul trecut și a venit un alt președinte, eu zic că e un lucru bun. Acum, la ce s-a întâmplat? Pentru că vechiul președinte ăsta din septembrie nu prea avea o comunicare bună. Deloc. Eu zic că nu prea avea o comunicare bună. Și planau asupra lui anumite semne de întrebare, știți. Și a prins România să o conducă și într-o perioadă foarte grea. Critică. Critică, când lucrurile, oricum mai face, ieși rău. Oricum ești, oricum mai zice. De exemplu, foarte mult era criticat acel guvern că are o campanie foarte slabă de promovare a vaccinului. Așa este. Și cel mai mare critic al acelui guvern a fost actualul ministru al Sănătății, domnul Rafila, da. Care a fost foarte activ atunci în opoziție și nu se vede deloc de când era guvernat. Așa se întâmplă. Pentru că, de exemplu, ca să vă dau exemple ciclice, înainte ca domnul Cercel, tot un PSD-ist, din întâmplare, care e doctor, apreciat de oameni ca doctor, a votat împotriva legii care era atunci legată de restricțiile care se impuneau, ca să dea bine pentru PSD, dar a dat rău pentru popor, ca a doua zi de la 100.000 de vaccinări pe zi, s-a dat la 50.000, iar acum raportările alea care le făceau ei zilnic, înainte le fac săptămânal, că nu au ce raporta într-o zi vaccinări, pentru că de la 100.000 cât era pe vremea acelui guvern cu acel prim-ministru slab care a fost de el, da? Domnul Câțiu, și cu ministrul Sănătății, mai bun zic eu decât este ăsta, erau care 100... Care era? Nu știu, nu... Era unul de la PNL, vorbesc, când a fost... De PNL, PNL. Da, a fost și Vlad... A, nu, că nu era PNL. Da. Așa. Unul de la PNL, un doctor, da? Din Moldova. Așa, eu nu vreau să-l ilau pe liberal, dar vreau să-i critic pe pesediști. Și e corect? E corect. Pentru că atunci când ești în opoziție, te dai mare leu și zici, doamne, foarte slabă guvernare. Nu guvernare, că vorbeam despre doctorul Rafila, foarte slabă campanie de comunicare. Și de când a venit dânsul zero, nici n-a mai auzit nimeni că există un doctor în sănătate. Decât odată că a apărut cu o doamnă care a făcut niște prezentări în PowerPoint, și după ce a făcut prezentarea, toți presediștii au căzut pe spate, uite, domnule, stau în PowerPoint. De-aia a făcut doamna aia care era lângă el, știi, această chestie. Da, și a mai făcut chestia asta cu pastilele astea pentru... Da, așa, și nu știe, n-a vorbit înainte cu oamenii, le-a făcut, nu știu, pe unde le-a și... Și a mai zis un lucru, că a vorbit la Uniunea Europeană și asta e bine că a vorbit, dar și ce s-a vorbit și înainte, ca anumite comenzi să nu se le mai facem pentru vaccinuri. Pentru că, uite, și acum trebuie să aruncăm o parte, altele le dăm gratis, altele le vindem, cum putem noi să facem așa. Și a zis că nu-i bine. Da, dar faptul că nu se vaccinează oamenii, îi se datorează în mare parte. Ai putea spune chiar că domnul ministru a avut o activitate de, nu de susținere a vaccinării, ci de... Nu vreau să zic cuvântul. De îngreunare a activității de combatere a coronavirusului. Adică este un cuvânt specific, dar nu vreau să zic cuvântul. Da. Și așa s-a întâmplat. Și tot prietenii noștri cu care guvernăm acum, poate că nu erau că guvernăm, domnul Buciucă, încet, prin a venit și profilul de militar în condițiile date cu vecinătatea noastră și cu astea,
nu de rău, este un om serios, vorbește puțin și dacă vorbește puțin, multă lume îl apreciază pentru că nu vorbește corect, prea mult. Așa. Dar vorbește Ciolacu și ei tot timpul atacă PNL-ul, parcă ar fi în opoziție. Da, da. De ce? Știți de ce? Pentru că ei sunt specialiști în opoziție. Da. Dacă ne gândim în anul 2008, da. Doamna aceea care ziceau unii Abraham Burica, era ministra Ecaterina Andronescu. A luptat și a plâns pe la televizor să dubleze salariile profesorilor. Țineți minte? Cum să? Și știți ce s-a întâmplat în 2009? Doamna a ajuns ministrul al educației. Da. Și știți cu cât a mărit salariile? Nu. Cu zero. Păi de, la 100 la 100 la zero. Ba da, și văzând că lucrurile astea țin, are un urmaș pe care îl cheamă... Sorin Grindeanu. Nu, are rost să povestiți Sorin Grindeanu. Asta e speriatul de pe lume. Când a mers Iohannis la el acolo, birou s-a speriat și tot pe mână. Da? Nu discutăm de Grindeanu. Okay. Că n-are sens, n-ai despre cine discută. Vorbiți de la Panamu? Nu, discută despre Budăi. Ați auzit de ministrul Budăi? Omul ăsta... Păi, domnul Budăi este ministrul la un minister pe care dumneavoastră a fost. Unde a fost? Nu de-a trecut și eu pe acolo. Da. Deci, domnul Budăi, în anul 2020, când era mai crâncenă activitatea asta cu situația cu coronavirusul, mergea pe la televiziuni și promova ideea de creștere cu 40% a costului de pensie. Că știe unde sunt banii. Da. Deci el știa unde sunt banii. Da. Și a știut unde sunt banii până a ajuns ministru. Când a ajuns ministrul, nu mai știa unde sunt banii. Păi nu, dar i-a luat și pentru că a zis că știe și domnul acela care e ministrul la finanțe. Că la care a mers ministrul la finanțe. Căciu. Căciu, da? A zis că Căciu care a mers la finanțe, a zis că sunt nereguli. Unde sunt banii aia pe care tot i-au împrumutat românii? El face o verificare acolo. Deci face un audit. Unde sunt banii? Și a făcut auditul. N-a mai dat niciun răspuns, pentru că la ora actuală se împrumută cu cele mai dobânzi și așa mai și departe. Și pe care s-a împrumutat-o la fel. Dar noastră de marge asta. Nu, uitați-vă, e creștere, știți? E incremente, atcâne, decremente. Sunteți prea, cum să spune, taci. Iar domnul Budăi, acum, ce să mai zică? Că nu știu ce procent nu se încadrează, că nu face nu știu... Nu mai sunt bani, ce să mai povestesc? Păi dacă nu mai sunt bani, spune, frate, că nu mai sunt bani. Nu știe să spun asta, că dacă spune... Da. Că atunci, ce fac bunicii lui? Cât e? Asta are foarte mulți bunici și multe bunici. Nu știu eu că are. El a avut o problemă, că a fost, mi se pare că a fost repetat la grădiniță, știi, că acolo... Nu, că e apucat-o, da. Sau a făcut-o la fără frecvență, nu știu ceva de genul ăsta. Mai sunt care are politicieni care o să ne și facultate chiar. Nu mai zic de doctorate. Mi s-a propus doctorat. Și azi mă dumneavoastră? Da, da, și era mai vreo 2-3. Și colorel mi-a propus să fiu, știți. Aia era simplu. Da, eu eram sub locotenent și a rămas sub locotenent, știți. Eu sunt locotenent, da, la cea mai grea armă. Făcut cea mai lungă armată, perioadă. La marină? Păi cea mai lungă e la marină. Am făcut aproape o vară întreagă armată. Adică vară întreagă 3 luni? 4 luni. Patru? Da. Păi nu era student? După. S-a făcut școala de ofițer de rezervă de intendență și finanță. Patru luni era, da. Am înțeles, da. Aha, am înțeles. Da. Suntem în proiect de sărbători. Așa. Vă știu nu cu sufletul lipit de județul ăsta. Și ce veți face? Cum vă duceți la biserică? Cum îi vedeți pe oamenii de astăzi? Cei care merg? Da. În perioada asta aștept o nepoată în zilele acestea. Da. O să-mi vizitez fiica care locuiește în Jelna. S-a mutat din București anul trecut în Jelna. Pe bune? Da. Nu mai e la București? Nu, s-a mutat în Jelna. Alături de soțul ei, da, s-a meritat, care da. Locuia în București, dar care, s-a are, mutat și în care el este din Copenhaga. Dar s-a mutat în Jelna din Copenhaga. Am înțeles. Și-a pus casa acolo? Nu, au găsit-o gata făcută și au cumpărat. Bravo. Da? Și o să ne întâlnim în familie. De mers la biserică o să meargă care o să poată, că nu toți o să poată. Probabil noaptea învierii și eventual a doua zi la care biserică ne potrivim. Da. Așa și important este să avem sufletul curat și să trăim în pace cum ne cere această religie, această zi importantă. Zi importantă. Da.
când s-a produs o fascinație, să este fascinație. Da, o minune, e o minune, nu? Corect. Să învierea este o minune. Este, și în măsura în care noi mai suntem, cât de creștini suntem, cât mai suntem, mai fi, nu, da, care cum, important este să participăm acolo, că în acel moment ai o stare bună. Da. Ai o stare bună de înălțare, de indiferent cât de păcătos ești, în mediul acela îți revii. Da, păi și probabil că revenirea asta să te țină vreo săptămână, măcar, două, trei, o lună. Îi poate ține și pe politicieni? Da. Ați făcut politică? Nu știu dacă vor fi atinși. Deci au și scut penetrabil. Unii. Nu sunt tot la fel, atenție. Nici politicieni nu sunt la fel. Nici profesorii nu sunt la fel, nici doctorii nu sunt la fel, nici artiștii nu sunt la fel, nici fotbaliștii nu sunt la fel. Există. Există valori și valori. Există, da. Deci nu toți sunt răi, toți sunt buni. Toți sunt foarte buni, toți sunt nu. Sunt diferiți. Oamenii sunt diferiți. Toți vorbiți de răi și toți ați vorbit de rău pe PSD. Și la ei sunt oameni buni, să știți. Acum vreau să mă întreb. Da, sunt și la ei oameni buni. Ce ziceți de prestația după 9 ani, 10 ani, care e Radu Moldovan? Prestația lui Radu Moldovan în calitatea de președinte a Consiliului Județean. O părere personală, deci eu scurtă lucru. Am vizitat județul. Am avut niște interese să merg peste tot. Și am găsit drumul județene foarte bine făcute. De exemplu, dacă mergi spre Maramureș, ai două variante. O iei din Uriu, prin Târlișoa, sau din Reteag, mergi prin Giurgești, Negrilești și ajungi în... Așa. Când ai ajuns la drumul de Maramureș, tot județean, ai impresia că vii din rai în iad. Așa de mare deosebire este de ce da, și într-un drum și altul. Nu vorbesc pe zona de câmpie, au apărut drumuri asfaltate pe zona, vorbesc de drumuri de județene. Deci, au apărut în toate zonele. Cele județene le poate face el. Cele naționale le face București. Le face teoretic. Cine, cum îl cheamă ministrul ăsta al transporturilor? Fostul prim-ministru pe care l-a luat, care l-a închis acolo și l-a dus să plece din Sorin Grindeanu. Sorin Grindeanu. Pe ce mai fost la noi? Da? Da, săptămâna a trecut. Și ce? Ce făcuse? Vă rog, să fie sănătos. Nu vreau să vorbesc despre el. Deci, Radu Moldovan a făcut treabă bună în județ. Și încă ceva. A stat puțin de o parte a efervescenței politice. Bravo. A făcut ce i-a spus Eminescu în glosă. Așa. Știți ce i-a zis Eminescu? A zis, multe trec pe dinainte, în auz ne sună multe, cine ar ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când cursurile de șarte vreme trece, vreme vine. A știut cum să iasă din luptă, da, pentru că dacă intri în luptă, îți faci dușman. Așa este. Și el are de făcut activități administrative. Administrative. Dacă a înțeles. Și cred că la fel va face și primarul de Bistrița Turn. Va intra mai mult în partea administrativă și o să facă politica în calitate de președinte de partid, ca și celălalt în calitate de președinte de partid, fără ca să intre în conflicte cu cine nu trebuie să intre în conflict. Corect. Că el, având în spate un guvern de coaliție, trebuie să poarte bine și cu unii și cu alții, da? Da. Și cu stânga și cu inclusiv cu temerea să poarte bine, că are mizerul Ministerul Dezvoltării. Să nu uităm chestia asta. Bravo. Da, știți că UDMR-ul e un partid... Și Ministerul Mediului, atenție, și asta e important. Da, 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 da. UDMR-ul, fără să vorbim de rău, eu nu vorbesc de rău, este liantul tuturor partidelor politice din România. Dar greșesc cu și mai e ceva, are oameni pregătiți. Are și oameni pregătiți. Îi pregătesc din timp. Eu am pățit-o când am fost la București. În anul 2005, când ne-am întâlnit prima dată la Ministerul Finanțelor, toți secretarii de stat care răspundeam de afaceri europene și relații internaționale și aveam fonduri europene, am descoperit așa, că la mediu era un domn pe care îl chema poate la Coruș, care e primar acum în Miercurea Ciuc. Că la Ministerul Afacerilor Europene era unul Ciutoc Istvan. Că la Ministerul Finanțelor, tot pe zona asta, era unul tot Istvan, dar nu mai țin minte cum din Târgu Mureș. La Ministerul Economiei era Otilo Demeter. Toți ăștia, înainte de a ajunge secretar de stat, unde au ajuns, au fost trimiși înainte. În pregătire. Pregătire
cu limba engleză, cu regulile europene, cu condiții de finanțare. Și limba română un pic. Cum? Unii și cu limba română nu mai știu, vorbesc, dacă vorbesc de cu Ciutoc, care este miștocată, la vorbește o română de nu, da, puțin români vorbesc aici. Așa este, rezultat. Dar problema este că ei au fost trimiși mie, mi-a trebuit o perioadă să mă adaptez. Mi-a trebuit câteva luni, da, cu glosare, cu fel de fel de dicționare, ca să învăț că erau lucruri da, da, noi, noi și pentru mine și pentru aia din minister, absolut, pentru direcțiile vechi, cu excepția direcțiilor de afaceri europene și internaționale, afaceri internaționale și organisme internaționale, autorități de management, care erau astea noi, ele știau numai aceștia din minister. Ceilalți care erau vechi, eu nu știau cum se ocupă. Dar de unde? Iar cine era ministrul problemele noastre? La Barbu Gheorghe era. Barbu. De la PD, un loc extraordinar. Nu mai țin minte. Țin minte, dar nu mai știu pe unde. Iar în final a fost doamna Cânteanu. Mariana, care îmi ținea corespondența, pentru că avea o consilieră care nu știa chestia asta și trebuia să i-am spus, întârziem și după un scandal internațional. Nu puteam face chestia asta. Și da, mi-a delegat. Era... Cum? Deci... Dăsa a fost foarte, foarte bună la pensie. Dar și de să făcea parte din echipa aia care nu le avea pasta cu partea nouă. Nici eu nu le-am avut. Da, da, da. Eu am fost obligat să învăț. Pentru asta a fost departamentul meu, știți? Da, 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 da. Când era secretar de stat, asta era... Da, eu am fost secretar de stat cu afaceri europene și nații internaționale. Am fost de ministru la afaceri externe al Ministerului Muncii. Da, știu că am fost la... Și eram un reprezentant pe la Bruxelles, iar la Geneva, la Organizația Internațională a Muncii, am făcut parte 4 ani, am fost din Consiliul de Administrație a Organizației Internaționale a Muncii, reprezentant al statului român cu depline puteri, că sunt niște reguli care se îndeplinesc acolo, și am participat săptămânal la ședințele acestea, trimestrial, la Geneva, da? Da. Și eram foarte fericit că în stânga mea era la Federation de Russie, pentru că era în limba franceză trecută acolo ordinea alfabetică. Da, da. Și era la, la Federation de Russie, Amagoș, în stânga mea, și eu eram aici, aveau drept de vot consultativ. Și eu când votam, totdeauna mă uitam la ruși, nu puteau să voteze. Dacă, uite, fac o întrebare. Da. Dacă ceva, așa cât da, ceva vreme, da, strict în perioada în care noastră ați fost și prefect, ați fost și vicepreședinte, ați fost de mai multe, dar mă refer la București, când erați la Ministerul Muncii, da, aș fi putut să faceți ceva și n-ați făcut. Ați fi putut și n-ați putut. N-ați făcut până. La mine lucrurile astea nu depindeau... De dumneavoastră. Nu, chiar dacă vreau să nu fac, trebuia să le fac. A, erau pinse. Da, pentru că eu răspundeam de a transforma culorile. Am înțeles. Cartonașele galbene, cartonașele. Erau stegulețe. Da, da, da. Roșii, galbene și verzi. Toate acestea erau în departamentul. Erau în departamentul meu sau erau urmărite de departamentul. Urmărit. Mă înțelegeți? Am înțeles. Deci eu am fost obligat. Să faceți. Exact. Deci n-am mers cu prosteala. Nu, nu, acolo trebuia să fac, pentru că altfel nu intrăm în Europeană dacă nu fiecare minister își îndeplinea asta. Dar asta și în jumate sau nu? Cât deci, în 2007 am intrat. În 2007, da. Da. Deci din anul 2005 până în 2007 numai de schimbate culoarea. Da, da, sigur că foarte tare cu toată echipa. Da, da. O echipă de tineri, că ai mei erau diferiți de alții. Da. Că ăștia toți trebuie să știe engleză, toți trebuie să fie pe idei noi. Nu că alții erau învechite, dar alea erau statornice de când lumea. Astea erau noi, directori din minister, nu înțelegeau cu cine cu pământ. Înțelegeți? Și la noi, oamenii au primit salarii în plus, cei care lucrau cu fondurile europene, și s-au supărat cei din minister. Că de ce nu primesc greșeați? Bă, care să veniți la fondurile? Da. Veniți, că vă punem aici și vă dublăm salatul. Da. Nu mai avem niciun lucru, că nu știu să se vină. Ați fost aliat așa din cât vă cunosc eu pe dumneavoastră și ați lucrat în bună parte a timpului, mă refer iar la acea perioadă de timp, cu foarte mult tinere. Uite, dumneavoastră demonstrați că ce spun eu acum e adevărat. Ați avut în echipele dumneavoastră, echipe, foarte mult tineret. De ce v-a creat tineretul așa de mult? Eu când eram, deci aici la minister, eram obligat să lucrez așa, că numai ăștia puteau să facă lucrul ăsta, ați înțeles? Da. Cei vechi ca mine aveau nevoie de învățare. Eu am învățat câteva luni ca să pot să zic. Și am avut glosarul ca să știu ce să fac. Păi dar cum? Că eu le-am spus, de ce mă puneți pe mine la muncă, eu care am fost director în industrie, eu care am fost director la direcția comercială, eu care am fost prefect, și zice, nu sunt alte ministere unde să mă puneți, ce nu mai sunt. Dar nu-mi pare rău că administrația centrală făcută profesionist e un lucru care te dezvoltă foarte tare. Dezvoltă. Iar
raporturile care noi le-am avut cu alte state membre ale Uniunii Europene sau alte state europene sau alte state din lume, că noi aveam și cu organisme internaționale în care nu cuprindea numai Uniunea Europeană, ne-au deschis multe căi, așa, de muncă. Și la, eu lucram de dimineața până seara, că n-aveam ce face acolo, în București, și eu făceam cu plăcere, că erau lucruri care mă pasionau. Acum mă pasionează acum istoria, atunci mă pasionați departamentul în care făceam, care conduceam. A fost un moment în care dumneavoastră ați muncit greu. Da, da, da. Și, de exemplu, în 2007 am fost în vizită de stat cu președintele atunci Băsescu în Spania și dânsul a scăpat o vorbă la întâlnirea o perlă la întâlnirea cu mediul de afaceri din Madrid, a zis că România nu e pregătită pentru accesarea fondurilor europene. Atunci, în 2007, și la masa care a urmat, după ce s-a retras Juan Carlos, că a fost invitat Juan Carlos la reședința noastră de la El Palacio El Pardo, că pe urmă am fost noi chemați la El Palacio Real, în vizită la Juan Carlos și doamna Sofia, președintele nostru cu primul ministru, cu regele Spaniei, a zis Cioroianu, ministrul de externe, că păcat că România nu este pregătită. Și eu i-am spus de față cu cetățeanul care a zis-o la întâlnirea aia altă, domnul ministru, nu mai spuneți prostii, noi suntem statul care suntem, stat membru nou și până la ora actuală noi suntem al treilea stat care a semnat contract programele operaționale cu toate celelalte ministere din Uniunea Europeană. Toți comisarii din Uniunea Europeană ne-a semnat. Deci noi suntem al treilea, după Slovacia și nu știu care mai era pe locul întâi. M-a supărat acum. Pozitiv, nu? Dar problema e că următor. Noi atunci am avut niște chestii bine făcute. Între timp s-au mai schimbat, nu ne-am mai adaptat. Unii au venit cu îngrădiri în loc să vină cu înlesniri. Și lucrurile pot fi, dacă știi să te bați pentru ele. Și noi am avut, atunci când am lucrat de-a cu programele, am avut asistență tehnică străină. Noi am avut din Portugalia mai ales și din Irlanda, care erau statele care erau cele mai performante la accesarea fondurilor europene din Fondul Social European, care era asta cu resursele umane. Și ei ne-au învățat tot ceea ce aveau ei mai bun și să ne ferească de necazurile pe care le-au avut și ei până atunci. De-aia am putut să facem după nu mai știu să fac s-o putea, 15 ani de când suntem în Uniunea Europeană. A fost unul din promotori, pionerii, pe linia dumneavoastră. Am o întrebare, m-am mai pus și cu altă ocazie, altă persoane. De ce credeți dumneavoastră că n-am intrat în Schengen? Politic sau administrativ? Nu ne-a dat voie să intrăm în Schengen? Absolut din întâmplare. De 15 ani, dacă tu te-aș fi întâlnit absolut din întâmplare, tu pe altul oarecare tot așa ai fi iubit și avea și un copil care poate idiotul ar fi semănat cu totul cu acel tată imbecil, dar așa, ce lucru mare că într-o zi ne-am întâlnit, absolut din întâmplare, sunt foarte fericit. Așa au decurs lucrurile. Că olandezii s-au opus nu știu cât, că el alții a făcut nu știu ce, că mergeau ăștia și mergeau pe la Uniunea Europeană și că nu stau ei ghiocie, că ei sunt drepți ca lumi, ca lumina, mergi, doamna Vasilica aia flutura steagurile prin Orientul Mijlociu, steagul României. Vasilica care a fost un prim-ministru. Vasilica în anul 2020. Nu mai aveți că a fost mai bună ca câțul vostru. Să fim serioși. Hai să fim serioși, domnule. Să fim obligi. Că suntem serioși. Deci femeia aia asta, dacă era total, n-are o să povestim. Hai că nu, intrăm în conflict așa. Dar să fiu pe serviciu. Trebuie să fiu în pașnice. Dar știți că flutura de acolo a prins Israel, să nu mute de colo-colo, știți? Știu, știu. Știu. Cum lucrurile, plus că am fost și săpați pe aici pe acolo. Așa e, corect. Nu uităm. Acum început să spuneți adevărul. Că nu toată lumea se bucură de avantajele prietenilor lor. Așa este. Dacă nu mi-a fi avut mai mulți dușmani decât prietenii, o ducea mai bine. Pentru că dușmanii de obicei nu te încurcă, prietenii te încurcă. Întotdeauna prietenii sunt cei mai de omorât, ca să zic așa. Da, este, cred că din multe lume care se uită și vă cunoaște, știe că sunteți un om care vă place poezia, lăsând o parte istoria, ca să o găsim ca o menire mai nouă.
Vă place cântecul, dansul? A zis Eminescu, dansul, muzica, pădurea, pre acestea le iubi, nu chiile pustii unde zaci dormind a iubia. A zis Eminescu, nu eu. Ce zic? Asta poți să-ți Eminescu. Mai participați la festivități de natura asta unde se întâmplă ce te zic? Mai câte o lansare de carte. Carte. Da. Mai la spectacole nu prea a fost în ultima vreme. Josie Diaconescu a lansat o carte acum de curând de la Cluj. N-a fost. Nu? N-a fost. La Cluj. Da, da. Da. Dar cred că a făcut o lansare și în Bistrița. Mai lucrează la București, la TV. E rezervist ca și una asta. Da? Da. La radio. La radio. Radio. La setele. România. Da. Am fost acolo. Da. Nu, a trecut și eu în rezervă. Acum eu am fericit pensionar. Da. M-am văzut cu dumnealui în ultima perioadă. Era tare lucrăs cu cărțulica. Îmi pare rău că nu țin minte cum se numește. Pot să intru pe Facebook, dar nu vreau acum. Și retras un pic. Nu vreau să spun. Eu, cât în județ, a fost adus, cum să zic, participant adus de diverse entități, fără să le numesc. Mi se pare un tip ok, dacă sunt apropo de entități, când am fost eu numit prefect, nu te numea prefect așa, că îmi dă un telefon și îl pune pe la prefect. Eu am fost chemat la București, cu contracandidatul meu, să mă vadă conducerea partidului. Și s-au așezat de informă de U. Partidul nostru. Partidul nostru. Și candidatul? Candidatul eram eu și domnul, și alt domnul. Dar tot din partid? Tot din partid, da. A, da? Da. Pentru că biroul a votat mai mulți, unii n-au vrut să meargă. Eu eram aproape din București, dar pe la Sinaia și a zis, hai că trag o fugă până acolo, deși nu știam merge la prefect, am spus și n-are aproape, m-a întrebat domnul Manolescu, da. Că era vicepreședinte la PNL, președintele și domnul Bintea, când ați lucrat în comerț exterior, ați fost racolat de securitate. Corect. Întrebare bună, nu? Da, corect. Îmi se pare corect. Dom'le, și eu mi-am pus întrebarea asta, oare am fost racolat sau nu am fost racolat? Și a spus, domnul vicepreședinte, din păcate nu. Ce cum, domnule, din păcate? Zic, dacă m-aș fi racolat, ei, atunci, azi era mult mare. Eventual puneam întrebări, nu de-am răspuns, că el a fost. Da, da, pe și așa se pare. Așa se pare, da. Da, dar chiar a scăpat. A scăpat. A scăpat și știți că șeful era din Bistrița, domnule, pe comerț exterior. Dohotarul, chema, l-am întâlnit pe urmă. Zice, dacă te știu, te trimiteam în America. Mergeam în America. Da, da, categoric. Merg pe pictorii la țară, ca să moară. Sunteți adaptabil. Important este într-o funcție ce faci, nu în ce funcție ești. Da, da. Că dacă ești într-o funcție și te respecti pe tine și pe ceilalți, este ok. Mandatul de prefect a fost un întreg? Sau împotrivă. A fost pe jumătate. Că eu l-am locuit pe prefectul anterior. Aha, am înțeles. Deci n-ați fost decât o jumătate. Da. Așa e. Da. Și atunci, cel mai invidiat om de mine a fost subprefectul. Pentru că pe el nu întreba nimeni să e valabil și acum? Nu știu ce acum este, dar eu, de exemplu, la București am fost fericit că am fost secretar de stat și nu ministru. Mă gândesc că da. Pentru că un ministru trebuie să răspundă la orice și la orice. Absolut. Și nu știu dacă aș fi rezistat să răspund zâmbind la orice întrebare. Da. Poate că greșeam, poate mă supăram. Păi nu, că sunteți și cum, mai ați spus câteodată la vorbă. Dar acolo să nu te întrebi nimeni de sănătate, să duci bine. Da. Și putea să lucrez. Am înțeles. Da. Deci am mers istorie, cultură, de care ziceți că vă mai place de când da, să mai da. Participați colo-colo. Se mai întâmplă? Și acum... Bun, a fost dată pandemie. Da. Ok, da. Știi cu toți. A fost greu, foarte greu. Au murit oameni. Da. Au murit oameni mulți. Cu pandemia asta a avut noroc PSD-ul de a intra pe locul întâi în Parlament. Pentru că altfel, dacă nu era pandemia, nu intra stați, în Parlament. Pentru că din cauza închiderii bisericilor și a piețelor și din cauza... Păi ce treabă avea în decembrie ce s-a întâmplat în septembrie? Eu vorbesc de legile parlamentare. Parlamentare excelență. Ei așa au câștigat legile parlamentare. Ba da, 100%. Deci eu pot să vă demonstrez
Și eu pot să vin într-o zi și facem noi chestia asta, o facem de la zi. Fără probleme. Și așa a apărut și partidul celălalt. Tot cu restricții. Partidul de restricții. De-aia domnul Rafila n-a vrut să spună nimic de vaccinare, ca să nu aducă restricțiile în tabăra PSD. Mă înțelegeți acum? Poate că asta... Nu, cam înțeles ce spuneți. Dar în septembrie, la alegerile locale, chiar dacă a fost în septembrie, voi, scuzați-mă, voi, da. Voi PNL-ul, da, ați avut tărâm crescător. Și din cauza, chestiile cu piețele și cu biserica, am pierdut. Păi eu participam la un eveniment unde mult. Nu mă gândesc că... Din cauza pandemiei, pentru legere, să știți. Pandemia ne-a băgat pe noi și în alianță cu PSD-ul, că dacă noi am câștigat alegerile peste PSD, n-avea cum să ne aduci pe tărâm. Acum aș cum nu dădea bine, nu dădea bine. Acum, e bine și așa, e important să facă treabă guvernul. Cu o fi, cu cine o fi. Credeți vreodată în viața noastră, doar atât, mă rezum, da, că PNL-ul va câștiga și va fi majoritar, cum a fost, de exemplu, PSD-ul în 2016? Da. Ne... Da, am zis, doar atât. Când lucrurile se așează, da, și intră într-o matcă normală, când PSD-ul nu poate să-și mai atrage alianțe de guvernare, că o să le spună Ciucă, mă băieți, care mai zice să plecați acasă. Eu sunt convins că vă zice Ciucă așa. Probabil. Și ăștia o să se sperie. De exemplu, Budă, gândesc că nu scoate vreo vorbă, că la Iulie face să fie ministru. El a adus votul, să știți, 40%. Stați cu minte, că așa... Știu. Bun, spune. Deci, când lucrurile intră în normalitate, și încă ceva, și când o să facă și sondaje de opinie de case independente de sondaj. Să nu uităm că PSD-ul are case de sondaj care participă la emisiuni și le dau și asistență. Știu, excelență. Știți că știu. Da. Plus televiziunile. Una din case este chiar și ministru. Da. E ministru, dar problema... Nu asta e casa periculoasă. Aia la pe care nu e ministru. Că asta e pe față, știi? Aia de pe dos. Știm. Nici aia nu pe dos deloc. Da. Nu-i deloc pe dos, ești pe față și aia. Să participă la emisiune. Deci eu simt că la viitoarele alegeri... Adică 2024. 2024, PNL-ul va câștiga alegerile. Stați-mă. Da. Da. Hai să luăm așa. Și încheiem măcar frumos. Dacă ai 3 minute, am zis că nu fac politică, dar m-a stărnit, trebuie să spun ceva. Întrebarea. Da. 2024 vor fi 4 rânduri de alegeri, le știți, nu mai faci. Da. Am înțeles, m-am interesat, nu acum, cu altă ocazie. Alegerile județene, sau cum le cheamă, locale, că nu găseam cuvântul, vor reveni la data de iunie, da, adică la locul lor. Da, da, da. În temei legale. Deci avem așa, europarlamentar, nici nu mă întreb ăștia, că ăștia sunt niște, așa, vorbim de PNL și de alegerile următoare. Da. Localele și parlamentarele, stați, că nu scăpați așa ușor. Și prezidențiale. Dați-mi, vă rog, respectuos, nu vreau procent. Da. Așa, cum vreți dumneavoastră, ca un fiind cunoscător al politicii românești, ce face, am spus mai devreme, PNL-ul în 2024, vara, primăvara, da, toamna, că știți că cele două nu vor fi împreună, nici cele două nu vor fi împreună, la parlamentare și cine va fi președinte? Ia, vedeți. La locale. Atenție, mai avem la locale. Că luăm de la locale, da? Da. Da. Va fi echilibrată între PNL și PSD câștigul. Poate puțin mai mult la PSD, ca mai multe primării în mediul rural. Da. Da. Și în orașele mai mici și chiar și în anumite orașe. USR-ul aici va mai avea... USR-ul va avea orașe mari în continuare. Serios? Va avea, da, da. Iar PNL-ul o să fie, să zic, puțin sub PSD. Ceea ce nu înseamnă... Dar foarte aproape. Foarte aproape. Nu înseamnă... Pentru că și acum sunt da, aproape. Da. Nu înseamnă că PSD-ul își păstrează acest avantaj și la parlamentare. Pentru că lucrurile vor intra în normalitate, știți? Păi când intră în normalitate? Au început. Au început să intre. Bun. Ați văzut, chiar sondajele făcute de cine s-au făcut în ultima vreme, arată PNL-ul într-o... postură mai înaltă. Așa mai... Clientă, ușoară. Eu ce lucrește acolo. Bun. Având în vedere cele spuse, v-am citat aceea... Iar la parlamentare... Așa, aici vreau să aud. Eu zic că vom fi înainte cu un proces sau două, sau la egalitate cu PSD-ul. Dar în situația asta vom fi obligați să guvernăm împreună. Pentru că, vedeți, vom fi obligați să guvernăm împreună că dacă USR-ul nu ia peste 15%, dacă nu ai peste 5%, nu mai poți face parlamentare. Da. Că faci un guvern cu o
fragilitate foarte mare și nu poți să iei decizii importante. Cum a fost? Deci, dacă lucrurile intră în făgașul lor normal și fiecare partid își vede de casa lui și de casa poporului român, fiecare cu corect. Ceea ce trebuie așa, și atunci poporul zice, bă, ăștia au făcut treabă bună și ăia și ăia, îi votează și pe unii și pe alții și se poate merge în continuare. Mi-am zis o întrebări? Da. Și după aia vă las 30 de secunde. Președinte va fi de la PNL. Iar de la PNL? Da. S-au obișnuit oameni. Dați-mi un nume. Ciucă. Ok. Am zis că vreți și asta, cu o noutate, cu... E... Nu vreți. O țineți la... La manșetă. Bună întrebare, vă rog. Aurul, credeți că va avea rezultate, ceva? Aurul, dacă lucrurile merg normal. Ce înseamnă? Adică dacă nu apare vreo criză. Ce criză? Deci, ce criză? Orice, deci poate apare o criză, că e numai de, din criză. E criză. Dacă nu apare criză, o să scadă. Da? Pe ce să fac? Ai futuri niște steaguri, știu, niște bărbați drame cu niște steaguri cu au de-alea albe, albe și merg și le futură peste tot, știi? Îl mai iau și pe prea fericitul din Constanța și să-l duc pe aici, pe acolo. Așa, mă rog, treaba lui. Treaba dânsului, treaba domniei sale, n-am sfârșit ca să nu ne exprimăm peste mâvinerea de pasii, că e episcop. Mai sunt și alții pe la țară, dar mai mult de atât, nu o să mai poată să obțină votul din diasporă, pentru că a văzut diaspora că ei sunt numai circa, nu pot să fac problemă. Vă acord și vă rog respectuos să fiți de acord și mea 15-20 de secunde, transmit că tot urmează Paștele, să transmit un mesaj oamenilor din spațiul. Le doresc să-și revină după atâtea crize pe câte au trecut, să aibă timp să se regăsească, să se unească cu familiile cu care nu s-au putut uni atâta timp și să retrăiască perioadele din copilărie care erau fericite și pure. Pentru că această sărbătoare duce spre puritatea sufletului. Mulțumim, domnule Valer Bindea. Mi-ar fi drag să mai veniți. Știu că sunteți un om destul de adevărat ocupat, dar am să țin cont de asta. Mulțumesc și noastră, dragi telespectatori. Ne vedem data viitoare. Am să îmi permit și eu să vă transmit sărbători fericite și toate cuvintele spuse de domnul Valer Bindea să fie adevărat. Doamne ajută!